și bun venit la un nou car vlog. Facem car vlog dintr-un Lamborghini Aventador. Uitați și trenul. Și mergem până în oraș. Uitați faptul că trebuie să o iau prin spate. Am Lamborghini, ce naiba. O mergem în oraș, fraților. O să vi-l prezint eu și de afară. Este Lamborghini Aventador. Și foarte greu de controlat, îmi pare rău, fraților. Dacă fac accident, dar nu prea pot să îl stăpânesc. Este destul de greu, că i-am băgat bani în Lamborghini-ul ăsta de mam. Am intrat și noi în orașelul. Bani, n-am intrat în oraș, am intrat în altă locație. Am filmat pe aici când mergeam cu poliția, știți că am găsit un accident. Mi-a zis colegii prin stație, îmi pare că am făcut asta. Este prea greu de stăpânit. Ce faci, mă? Dați voie să pornesc. De fapt, n-am nevoie de faruri. Oh, shit! N-am cum, fraților, îmi pare foarte rău. Dar îi Lamborghini, ce naiba. Vorba aia. Abrame și eu. Reclama vieții. Uitați, fraților, vă prezint mașina aici. Oh, ce faci, bă? Q7. Aici. Perfect. Foaileu, ce-i la ăsta? Revenim, fraților, din afară. Am revenit din afară, după cum vedeți, acesta este Lamborghini-ul care l-am condus noi astăzi. Lamborghini Aventador. Vă place, fraților, Lamborghini-ul meu? Am dat o grămadă de bani pe el. Uite-și. Bun. Cam cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share, subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!